Deci am dezbrăcat puțin, că am mers afară și de la Pampers vreau acum să trecem la chiloței și o să-i dau ei în roacea mică, că ei încă mai trebuie. Revin după ce îi pun chiloței. I-am pus chiloței. Deci ăsta v-am zis și l-am pus așa că așa, nu știu, cam frățiu, adică nu, un fel de body, dar așa, vizor. De exemplu, dacă e foarte cald afară, îi dau doar în ăsta. Și atât. Deci, astea sunt hainele, deci asta e a mea, asta e a lui Iri. Emi m-am încurcat și a lui Iri, e foarte mică. Aici e murdară pentru că cred că a mâncat ciocolată, nu știu. Oricum, da, am mâncat ciocolată cu ea că ea a venit în asta și am schimbat-o și am mâncat și s-a murdărit, dar oricum nu o vede nimeni în casă. Trebuie să-i schimb asta pentru că în fiecare zi trebuie să-i schimb. L-am făcut mai mic de data asta și nu o să mai îl schimb în fiecare zi că s-a mai micșorat rana și cum se cheamă și mâine, poi mâine tot așa o să-l arăt mai cu ăsta. Și acum trebuie să o îmbrac. Da. Și pe Emi am îmbrăcat-o așa sus, așa. Acum trebuie să o îmbrăc. Am și pe sora mai mică. Am îmbrăcat-o și pe ea și acum și acum punem aici în pătuță ei. Acum trebuie să le fac să mănânce la petici. Dar m-am îmbrăcat și eu între timp. Și acum trebuie să luăm hainele. Și-a spălat. Revin după. Am uitat să filmez Lenda și Aur și acum o să le la somn. Pa! Acum vreau să vă arăt și pe Emi. Zi, noapte. Hai sus. Noapte bună. Haide. Acum, pa!